În această lună, în ziua a treia, pomenim sfinții mucenici Achepsima, Iosif și Aitala. În părțile Persiei, în cetatea ce se numește Naeson, era un episcop bine credincios cu numele Achepsia. Acesta, din fragedă vârstă, a săvârșit tot felul de fapte bune, până la bătrânețe și fără prihană și-a păzit viața. Și-a dedicat viața postului, rugăciunilor și îndreptării spre credință a multor creștini, însă la 80 de ani a fost prins de către oștile lui Constantin cel Mare. După prinderea sfântului Achepsima, a doua zi a fost prins preotul Iosif, care avea 72 de ani, și Aitala, diaconul, amândoi bărbați drepți și sfinți, a căror râvnă, după Dumnezeu, era ca râvna lui Ilie prorocul, iar vederea lor cinstită și cuvântul lor ca o sabie ascuțită de amândouă părțile tăind necredința. În aceste zile de început de brumar, dacă timpul este frumos, mai puteți sădi pomi sau săpa gropi pentru pomișorii pe care doriți să îi sădiți la primăvară.